Ei s-au pregătit foarte bine pentru această zi. Haideți să întâmpinăm și pe ei cu aplauzele dumneavoastră. Este vorba de ansamblul de grupul Poate să armânească. Vocea armânilor, adică. Haideți să o întâmpinăm pe Ianula, în primul rând, cu aplauze. Cel mai mare membru al ansamblului, Ianula. Ianula, vino aici, Ianula, să te aplaude lumea. Vino aici, Ianula, vino la mine. Vino aici. Ianula, ia vino tu aici. Aplaudați-o pe Ianula. Câți ani ai, Ianula? Spune încă o dată. Câți ani ai, Ianula? 4 ani. 4 ani. E de ajuns. Uite, coșulețul, nu te mai întreb mai multe. Tu n-ai emoții, nu știi ce sunt alea. Haideți să vedem. În primul rând, să-l întrebăm pe conducătorul ansamblului, Nelu Peanci, dacă a pregătit și ceea ce înseamnă un imn al armânilor de pretutindeni, care se cheamă Părinteasca Dimândare. Este un imn al românilor și sper că l-aveți pregătit, da? După câte știu, este scris acest imn de Constantin Belimace, așa este? Este erou al Albaniei, a român, erou al Albaniei. Iar cum Părinteasca de Mândare, să nu-și uite limba strămoșească. Foarte frumos, mulțumim!
Bine, Ianula Maria, bine. Mai departe. Ianis Alexandru Papacu. Și pe tine? Hertu Maria Cristina. Budu Alexandra Florina. De Alexandru Peanci. Vocea armânească, boața armânească. Haideți să vedem mai departe ce înseamnă lăzărelul în tradiția armânilor. Ani de sănătate, să nebuneață de toată aștate, și avea soră și avea frate. Sfudiți năpârtici buștiriții, că bazina sunt abistirii și babuia lali. Alargu și beată divinii, Maria ne-ar masi, suflet rugătă la tine. Maria ne-ar masi, suflet rugătă la tine. Nu te-am virinat, tine featărea, cât mult vasia mea, de la rogă din primâna viță, doi din prea Fac o feată mică, cum îi crește ea.
Bravo! În două vorbe.